look like a hippo, but that girl got booty. That girl got booty. Bun venit la un nou episod. De data asta vom juca un minigame numit Bowmaster. Este o mapă foarte, foarte tare și interesantă. Și aici o să îmi testez eu puterile mele la arc. Primul nivel trebuie să luăm de fiecare dată butonul. Nu vă speriați de săgeți, am infinite. Uitați, am ranking 100 și infinity. Acum al doilea pas. Acum a ieșit mai departe. Știți, din ce în ce mai departe până nu știu ce. Pasul al treilea. Hai să vedem ce o să ne dea. Toți au niște TNT-uri pe aici, nu știu de ce. Da, mă și enervează. Mai sus, cam aici. Nope, mai jos. Aici. Nu? Mai sus, un pic. Mai sus. Mai sus. Perfect. Am reușit să o luăm. Perfect. Pe bune de nu s-au TNT-urile alea, mă și enervează. Aici sunt mai multe butoane. Deci putem să luăm oricare din ele, dar noi o luăm pe de mijloc. Un pic mai sus. Perfect, match, sper. Perfect. Nu e perfect. Hai să încercăm să luăm pasta de jos, din dreapta jos. Aproape, mai aveam un pic ca și luam. Mamă, ce mă enervează. Nici acum... Mamă, luăm fiecare buton la rând. Ești nebun. Bă... Nu știam eu că nu sunt bun cu arcul, dar nici chiar în halul ăsta. Păcat că nu putem să trișăm. Haide, fratele meu. Gata, în sfârșit. Trebuie să iei un buton anume. Da. Hai să luăm pe ăsta de jos. Și pe ăla de sus. Le luăm pe toate, frate. Până la urmă. Aoleo, ce mă enervează. Ia. Nu s-a deschis. Hai să o lăsăm pe ultima. Hai bă, frate, ce e asta? Chiar în halul ăsta, nu credeam că sunt chiar așa în halul ăsta. În halul ăsta chiar nu credeam. Acum cred că s-a lovit de tavan. Haide. Faza e că nu se duce nici drept. Eu dau într-o parte și el se duce mai în dreapta sau mai în stânga. Și de asta mă enervează pe mine. Uitați. Pe bune, mă enervează.
Se pare că o să trișăm la această rundă. Că nu suport. De fapt, mai bine sparg undul ăsta. Mai jos. Trebuie să facem în așa fel, să trecem la următorul pas, nu? Dacă altă soluție n-avem, ce? Aia e dacă n-avem. Acum vreau să-mi dau game-ul, dar nu prea merge. Mă, trebuie să sar. Bun. Perfect. Aici văd eu că sunt în părți. Cât paci. Vedeți, mă? Eu sunt bun, dar nu prea pe distanță. Și de aceea. Ăla trebuia, se pare. Se pare că a bubuit niște TNT-uri pe acolo. Pe easy, mă. Nici nu trebuie să dau cu arcul. E pe bune. Pe atâta trebuia să fac. Chiar era atât de greu, lume. Și cum ar vrea aici să dau eu acolo? Așa? Așa cred, nu? Mă. Cât paci? Ia, asta. Gata. Ce noroc pe noi că am făcut așa repede. Haideți spre pasul 7. Să nu-mi zici că trebuie să iau villagerul ăla. Pe bune. Era chiar atât de greu. E foarte easy, frate. Alta e să nimerești un buton care e mic. Atât a fost. Bowmaster The End. Deci se pare că am terminat mapa. Cam atât cu acest episod. Ne vedem data viitoare.